Shopkins, Shopkins. Haia, haia, haia. Hei, Chichi, ce-ai de gând să faci cu bețișoarele de înghețată? Trebuie să trecem pe sub ele? Nope, ceva mult mai distractiv. O să le tai cu carata. Ok, sună distractiv. Hiia, haia, haia, haia. Nu ar fi mai bine dacă am începe cu un singur bețișor? Sunt expertă în karate. Da? Privește și învață. Haia! Ești ok? Da. Pare dureros. Haia! Și asta pare că a durut. Nu mă doare pentru că sunt expertă în karate. Haia! Auci! E ok. Haia! Auci! Haia! Asta sigur a durut. Haia! Au, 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 auci! Ok, recunosc. Nu sunt expertă în karate. Pentru că sunt maestru în karate. Haia! Wow! A reușit! Wow! Haia! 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 Au! Nu mai fac asta niciodată! Ne vedem mai târziu!